România se află pe primul loc în Europa ca rata mortalității provocate de o formă de cancer. La noi, riscul de îmbolnăvire este de 3 ori mai mare decât media de pe continent. Cea mai răspândită formă la femei este cea de coluterin. La momentul actual, există peste 40.000 de românce care suferă de această afecțiune, iar rata mortalității este covârșitoare. Din acest motiv, la nivel național a fost implementat un program de depistare a cancerului de coluterin. De luna viitoare și la Spitalul Municipal Ploiești se vor putea face teste gratuit pentru depistarea la timp a bolii. În urma discuțiilor pe care le-am avut la București și la institut, se pare că începând cu 1 aprilie și spitalul nostru va primi finanțarea pentru demararea programului de screening de cancer de coluterin. Ceea ce pentru noi și pentru toate pacientele care, a căror medici de familie au semnat deja contract cu noi, va fi un beneficiu. În primă fază, la Spitalul Municipal vor putea face teste gratuit 720 de paciente.